Catisma a 8-a. Psalmul 55. Mântuiește-mă, Doamne, că m-a necăjit omul, toată ziua războindu-se m-a necăjit. Călcatul m-au vrăjmașii mei toată ziua, că mulți sunt cei ce se luptă cu mine din înălțime. Ziua când mă voi teme, voi nădăjdui în Tine. În Dumnezeu voi lăuda toate cuvintele mele toată ziua. În Dumnezeu am nădăjduit, nu mă voi teme. Ce mi va face mie omul? Toată ziua cuvintele mele au urât, împotriva mea toate gândurile lor sunt spre rău. Locui vor lângă mine și se vor ascunde, ei vor păzi călcâiul meu ca și cum ar căuta sufletul meu. Pentru nimic nu-i vei mântui pe ei, în mânie popoare vei sfărâma, Dumnezeule. Viața mea, am spus-o ție, pune lacrimile mele înaintea ta după făgăduința ta. Întoarce-se vor vrăjmașii mei înapoi, în orice zi te voi chema. Iată am cunoscut că Dumnezeul meu ești tu. În Dumnezeu voi lăuda graiul, în Dumnezeu voi lăuda cuvântul. În Dumnezeu am nădăjduit, nu mă voi teme. Ce mi va face mie omul? În mine sunt, Dumnezeule, făgăduințele pe care le voi aduce laudei tale. Că ai izbăvit sufletul meu de la moarte, picioarele mele de alunecare, ca bine să plac înaintea lui Dumnezeu, în lumina celor vii. Psalmul 56. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă, că spre Tine a nădăjduit sufletul meu și în umbra aripilor Tale voi nădăjdui până ce va trece fără de legea. Striga voi către Dumnezeul cel prea înalt, Dumnezeul care mi-a făcut bine. Trimisa din cer și m-a mântuit, data spre ocară pe cei ce mă necăjesc pe mine. Trimisa Dumnezeu mila sa și adevărul său și a izbăvit sufletul meu din mijlocul puiilor de lei, adormit am tulburat. Fiii oamenilor dinților sunt arme și săgeți și limba lor sabie ascuțită. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta. Curse au gătit sub picioarele mele și au împilat sufletul meu. Săpata înaintea mea groapă și au căzut în ea. Gata este inima mea, Dumnezeule, gata este inima mea, cânta voi și voi lăuda slava ta. Deșteaptă-te, mărirea mea, deșteaptă-te, psaltire și alăută, deștepta-mă voi dimineața. Lăudate voi între popoare, Doamne, cânta voi ție între neamuri, că s-a mărit până la cer mila ta și până la nori adevărul tău. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta. Psalmul 57. Degrăiți într-adevăr dreptate, drept judecați fii ai oamenilor, pentru că în inimă fără de lege lucrați pe pământ, nedreptate mâinile voastre împletesc. Înstrăinatul s-au păcătoși de la naștere, rătăcit au din pântece, grăit au minciuni. Mânia lor după asemănarea șarpelui, ca a unei vipere surde care și astupă urechile ei, care nu va auzi glasul descântătoarelor, al vrăjitorului care vrăjește cu iscusință. Dumnezeu va zdrobi dinții lor în gura lor, măselele leilor le-a sfărâmat Domnul. De nimic se vor face ca apa care trece, întinde va arcul său până ce vor slăbi. Ca ceara ce se topește vor fi nimiciți, a căzut foc peste ei și n-au văzut soarele. Înainte ca spinii voștri să se aprindă, ca pe niște vii într-o mânie îi va înghiți pe ei. Veseli se va dreptul când va vedea răzbunarea împotriva necredincioșilor. Mâinile lui le va spăla în sângele păcătosului. Și va zice omul, da, este răsplată pentru cel drept, da, este Dumnezeu care îi judecă pe ei în viață. Psalmul 58. Scoate-mă de la vrăjmașii mei, Dumnezeule, și de cei ce se scoală împotriva mea, izbăvește-mă. Izbăvește-mă de cei ce lucrează fără de legea și de bărbații vărsărilor de sânge mă izbăvește. Că iată, au vânat sufletul meu, stătut au împotriva mea cei tari. Nici fără de legea și nici păcatul meu nu sunt pricină, Doamne. Fără de nelegiuire am alergat și m-am îndreptat spre Tine. Scoală-te într-o întâmpinarea mea și vezi,
Și Tu, Doamne, Dumnezeul puterilor, Dumnezeul lui Israel, ia aminte să cercetezi toate neamurile, să nu te milostivești de toți cei ce lucrează fără de legea. Întoarce-se vor spre seară și vor flămânzi ca un câine și vor înconjura cetatea. Iată vor striga cu gura lor și sabie în buzele lor, că cine i-a auzit? Și Tu, Doamne, vei râde de ei, vei face de nimic toate neamurile. Puterea mea în Tine o voi păzi, că Tu, Dumnezeule, sprijinitorul meu ești. Dumnezeul meu, mila Ta mă va întâmpina. Dumnezeu mi va arăta înfrângerea dușmanilor mei, să nu-i omor pe ei, ca nu cumva să uite legea Ta. Risipește-i pe ei cu puterea Ta și doboară-i pe ei, apărătorul meu, Doamne. Păcatul gurilor, cuvântul buzelor lor să se prindă într-o mândria lor și de blestemul și minciuna lor se va duce vestea. Nimicește-i, într-o mânia Ta nimicește-i ca să nu mai fie. Și vor cunoaște că Dumnezeu stăpânește pe Iacob și marginile pământului. Întoarce-se vor spre seară și vor flămânzi ca un câine și vor înconjura cetatea. Ei se vor risipi să mănânce, iar de nu se vor sătura, vor murmura. Iar eu voi lăuda puterea Ta și mă voi bucura dimineața de mila Ta, că Te-ai făcut sprijinitorul meu și scăparea mea în ziua necazului meu. Ajutorul meu ești, Ție-ți voi cânta, că Tu, Dumnezeule, sprijinitorul meu ești, Dumnezeul meu, mila mea. Psalmul 59. Dumnezeule, lepădatul ne-ai pe noi și ne-ai doborât, mânia Tu Te-ai și Te-ai milostivit spre noi. Cutremurat ai pământul și l-ai tulburat pe el, vindecă sfărâmăturile lui că s-a cutremurat. Arătat ai poporului Tău asprime, adăpatul ne-ai pe noi cu vinul umilinței. Dat ai celor ce se tem de Tine semn ca să fugă de la fața arcului, ca să se izbăvească cei iubiți ai Tăi, mântuiește-mă cu dreapta Ta și mă auzi. Dumnezeu a grăit în locul cel sfânt al Său, bucura-mă voi și voi împărți Sichemul și Valea Sucot o voi măsura. Al meu este Galaadul și al meu este Manase și Efraim tăria capului meu, Iuda împăratul meu, Moab vasul nădejdii mele. Spre Idumea voi întinde încălțămintea mea, mie cei de alt neam mi s-au supus. Cine mă va duce la cetatea întărită? Cine mă va povățui până la Idumea? Oare nu Tu, Dumnezeule, Cel ce ne-ai lepădat pe noi? Oare nu vei ieși, Dumnezeule, cu oștirile noastre? Dă-ne nouă ajutor ca să ne scoți din necaz, că deșartă este izbăvirea de la om. Cu Dumnezeu vom birui și El va nimici pe cei ce ne necăjesc pe noi. Psalmul 60. Auzi, Dumnezeule, cererea mea, ia aminte la rugăciunea mea. De la marginile pământului către Tine am strigat, când s-a mâhnit inima mea, pe piatră m-ai înălțat. Povățuit mai că ai fost nădejdea mea, turn de tărie în fața vrăjmașului. Locui voi în locașul Tău în veci, acoperi-mă voi cu acoperământul aripilor Tale. Că Tu, Dumnezeule, ai auzit rugăciunile mele, dat ai moștenire celor ce se tem de numele Tău. Zile la zilele împăratului adaugă, anii lui din neam în neam. Rămâne va în veac înaintea lui Dumnezeu, mila și adevărul va păzi. Așa voi cânta numelui Tău în veacul veacului, ca să împlinesc făgăduințele mele zi de zi. Psalmul 61. Oare nu lui Dumnezeu se va supune sufletul meu, că de la El este mântuirea mea? Pentru că El este Dumnezeul meu, mântuitorul meu și sprijinitorul meu, nu mă voi clătina mai mult. Până când vă ridicați asupra omului, căutați toți al doborâ, socotindu-l ca un zid povârnit și ca un gard surpat. S-au sfătuit să doboare cinstea mea, alergat-au cu minciună. Cu gura lor mă binecuvântau și cu inima lor mă blestemau. Dar lui Dumnezeu supune-te, suflete al meu, că de la El vine răbdarea mea, că El este Dumnezeul meu și mântuitorul meu, sprijinitorul meu, nu mă voi strămuta. În Dumnezeu este mântuirea mea și slava mea,
Dumnezeu este ajutorul meu și nădejdea mea este în Dumnezeu. Nădăjduiți în El toată adunarea poporului, revărsați înaintea Lui inimile voastre, că El este ajutorul nostru. Dar deșertăciune sunt fiii oamenilor, mincinoși sunt fiii oamenilor. În balanță toți împreună sunt deșertăciune. Nu nădăjduiți spre nedreptate și spre jefuire nu poftiți. Bogăția de ar curge, nu vă lipiți inima de ea. Odată a grăit Dumnezeu, aceste două lucruri am auzit, că puterea este a lui Dumnezeu și a ta, Doamne, este mila, că tu vei răsplăti fiecăruia după faptele lui. Psalmul 62. Dumnezeule, Dumnezeul meu, pe tine te caut dis de dimineață, însetata de tine sufletul meu, suspinata după tine trupul meu, în pământ pustiu și neumblat și fără de apă. Așa în locul cel sfânt m-am arătat ție, ca să văd puterea ta și slava ta. Că mai bună este mila ta decât viața, buzele mele te vor lăuda. Așa te voi binecuvânta în viața mea și în numele tău voi ridica mâinile mele, ca de seu și de grăsime să se sature sufletul meu și cu buze de bucurie te va lăuda gura mea. De mi-am adus aminte de tine în așternutul meu, în diminețe am cugetat la tine că ai fost ajutorul meu și într-o acoperământul aripilor tale mă voi bucura. Lipitu s-a sufletul meu de tine și pe mine m-a sprijinit dreapta ta, iar ei în deșert au căutat sufletul meu. Intra vor în cele mai de jos ale pământului, dase vor în mâinile sabiei, părți vulpilor vor fi. Iar împăratul se va veseli de Dumnezeu, lăuda se va tot cel ce se jură întru el, că s-a astupat gura celor ce grăiesc nedreptăți. Psalmul 63. Auzi, Dumnezeule, glasul meu când mă rog ție, de la frica vrăjmașului scoate sufletul meu. Acopere-mă de adunarea celor ce viclenesc, de mulțimea celor ce lucrează fără de lege, care și-au ascuțit ca sabia limbile lor și ca niște săgeți aruncă vorbele lor veninoase, ca să săgeteze din ascunzișuri pe cel nevinovat. Fără de veste îl vor săgeta pe el și nu se vor teme, întăritu sau în gânduri rele. Grăit au ca să ascundă curse, spus au, cine ne va vedea pe noi? Iscodit au fără de legi și au pierit când le iscodeau, ca să pătrundă în lăuntrul omului și în adâncimea inimii lui. Dar Dumnezeu îi va lovi cu săgeata și fără de veste îi va răni, că ei singuri se vor răni cu limbile lor. Tulburatu s-au toți cei ce i-au văzut pe ei și s-a temut tot omul. Și au vestit lucrurile lui Dumnezeu și faptele lui le-au înțeles. Veseli se va cel drept de Domnul și va nădăjdui în el și se vor lăuda toți cei drepți la inimă.